Hei, salut și bine v-am găsit la al doilea episod de Minecraft din Breazla Dragonilor. De data asta o să fim singuri, nu mai e nimeni pe server, doar noi. Da, deci după cum vedeți, s-au schimbat multe de când am mai filmat, de la ultimul episod. Am terminat casa aproape, am pus podeaua, am pus două crafting table-uri, ușa. Am nivelat pe aici, după cum vedeți, nu mai sunt dealuri. Și astăzi am în plan să fac o scară de aici până jos, să vedem dacă o să ne iasă. Ok, haideți să vedem. Facem niște lemne. Acum scări, iarăși lemne și scări. Ok. Cred că de aici fac scara. Da, de aici o să fac. Ceva în genul. Acum venim jos. Punem și aici. Jos. Punem și aici. Opa. Urcăm mai sus. Și tot așa vom face până să vedem cum o să iasă. Urcăm cu dirt. O să urcăm cu dirt ca să ajungem mai bine. Acum după cum vedeți și înserează. Ne punem repede patul și dormim. Îl luăm și ne întoarcem la treaba noastră. Scară. Scară. Iarăși scări. Hop. Ia să vedem dacă filmează. Da, filmează. Ok. Punem aici. Spargem blocul acesta ca să putem să punem scările. Aici. Spargem și acesta. Aici. Ați înțeles care este ideea. Vom merge așa până jos de tot. Și o să pun pauza aici și voi reveni când ajung jos de tot cu scara. Am revenit. Am terminat scara și am și spart pe aici. Acum vreau să continui scara și o să vină ceva în genul ăsta.
tot așa până sus. Hop, hop, hop. Mai facem niște lemn. Ok, și aici, și aici. Și tot așa, până sus. Da. Și dacă vă place acest episod, puteți lăsa un like, share și un subscribe, poate și un comentariu. Și să-mi dați idei de jocuri ce aș putea să mai fac. Cu ce să mai fac. Da, între timp a venit și una dintre fete. După cum o vedeți, și își face și ea toate, nu cred. Te-a scăzut din cap. Ok, să venim la treaba noastră. Ok, aici. Deci o să fie mai așa. Și aici. Și acum vreau să pun ceva în nivelul ăsta. Hop. Și aici. Gen pe fiecare parte vreau să pun garduri. Ca să nu cazi de la înălțime. Ok. Iarăși nu mai avem garduri. Vedem să facem. Și pe timp am mai făcut rost de niște strawberry-uri și am făcut o mică fermă de cocobins pentru cookie-uri. O să fac niște cookie-uri, mă gândesc. Da. Episodul următor mă gândesc să mergem la minat. Da, cred că o să mergem la minat, să facem și noi rost de niște iron, mă gândesc. Pentru că o să ne trebuiască. Trebuie să facem roșii de diamante. Poate găsim și niște diamante, cine știe, episodul viitor. Ok, s-a și înserat. Hai să mergem să dormim. Așa. Și acum hai să punem în continuare gardurile. Și aici. Haideți că mai avem foarte puțin până sus. Iarăși nu mai avem nici ăsta acum, deci gard. Trebuie să facem garduleț. Și deja cred că nu mai avem lemn. Iarăși. Mai avem puțin. Mi s-a terminat și gardurile. Mai avem lemn. Nu mai avem. Nu. O să-mi fac un topor și mă duc să topor câțiva copaci. Și o să revin atunci. Ok. M-am dus, am făcut rost de lemn. Am făcut și niște garduri. Și hai să continuăm. Pe aici. Ok. Și mai avem partea asta. Spargem
în blocul ăsta. Ok, poc, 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 poc. Aici, aici. O să spargem pe ăsta. Și am terminat scara. M-am gândit și ce o să facem în episodul următor. În episodul următor o să minăm. Și dacă mai avem timp, vom face un mic shop. Uitați-și pe fată. Ce vrea să zică? Oare ce vrea să zică? Ce? Cred că vrea să ne salute. Ok. Și-a terminat și ea iglu. Uitați, a scris în chat. Și-a terminat și ea iglu. Ia. Șmecher. Arată cam calmeu. Hai, șmecher. Uitați că tot din cap. Ok. Păi, ce să zic? Cam atât a fost și cu acest episod. Noi o să ne vedem data viitoare. Dacă v-a plăcut acest episod, puteți lăsa un like, un share și un subscribe. Poate și un comentariu. Nu uitați. Eu am fost Roland Gamer și v-am lăsat. Bye bye!